Există o rană foarte grea într-o relație. Îi spui partenerului ceva sensibil despre tine. Te vulnerabilizezi, iar la următoarea ceartă folosește exact acel lucru împotriva ta. Poate fi o frică, o rușine, o traumă sau un punct în care te simți insuficient. În momentul acela, nu este atacată doar teama despre care vă certați voi. Este atacată siguranța de a mai fi cunoscut. Mesajul primit poate fi: ce mi-arăți despre tine poate deveni muniție. După aceea, omul se poate închide complet, chiar dacă rămâne în relație. Pentru că nu mai are nimic de spus și pentru că a învățat că deschiderea costă. O simplă scuză poate să nu fie suficientă. Repararea cere recunoașterea exactă a încălcării. Și anume, ai avut încredere în mine, iar eu am folosit acea informație ca să te rănesc. E greu, dar simplu în același timp. Cere și angajament clar că acel lucru nu va mai fi folosit într-un alt conflict. Apoi cere timp și comportament consecvent. Eu o numesc asumare. Nu poți pretinde vulnerabilitate imediată doar pentru că ți-ai cerut iertare. În același timp, într-un conflict, limita trebuie spusă limpede. Putem discuta despre comportamentul meu. Nu accept să folosești împotriva mea ceea ce ți-am spus. Intimitatea nu înseamnă doar să afli lucruri profunde despre celălalt, deși toții confundăm asta. Înseamnă să devii un loc sigur pentru ceea ce ai aflat.